incredibil acest minunat gol. Panoram. Deci fiți atenți. Filmează pe portar. Fiți atenți ce se întâmplă aici, oameni buni. Deci, dacă observați... Portarul... Ce faci, mă? Stai. Dacă observați, portarul este lovit undeva. Stați așa. Portarul este lovit. Bă! Dă-mă cu port. Bă. După cum puteți vedea, Portarul este lovit. Acolo. și el, Ați văzut? de Deci, durere. stați. Deci, dacă observați unde este acum piciorul, deci fiți atenți aici. Unde este piciorul? Aici, exact acum, unde... Ia. Este lovit și este lovit și fiindcă de durere, deci... Uitați cum... Analfabetule. Deci eu sunt în roșu, iar cei în albastru, deci uitați cum a căzut portarul cu mingea în poartă și uitați cum mi-am luat eu gol. When I see you again, blood. Trimite-mi-o pe WhatsApp!